Hei, salut, sunt Pascu, bine ai venit pe canalul meu. În dimineața asta ne începem frumos așa, umflăm la roată, la mașină deja. Ne pregătim de birou. Astăzi avem birou, după birou un pic de treabă la firmă. Spre dimineața acum a trebuit să sun și la gaze, să văd dacă vin cei de la gaze. Pentru că nu știu ce se întâmplă, centrala o ia razna. Ajunge la 20 de grade, să zicem 23. Nu știu, termostatul, m-a umblat cineva la centrală, nu mai contează, trebuie dezinstalator, termostatul ăla să pun altul. Mai apoi v-am zis, am și de făcut la firmă, daily vlog, viață normală de amărât. Mulțumesc de vizionări, vă mulțumesc tuturor pentru toate like-urile, pentru toate abonările. Am trecut de limita de 120 de persoane, sunteți minunați și vreau să închei vlogul prin a spune Anais, la mulți ani. Tata te iubește mult, vlogul ăsta se va posta pe 18, când este ziua lui Anais. Tata te iubește mult, orice s-ar întâmpla și regret enorm că soarta l-a făcut să nu fie lângă tine. Dar cu sufletul și cu inima voi fi mereu lângă tine orice s-ar întâmpla. Te iubesc enorm. Acum plecăm. Am umflat și roata și ne începem dimineața cu Master Energy Ultra. Goală? E goală? Inox toată pe 76? Doar dam pipe-ul? 70? Se aude bine. Ce 2-0? Mi-a fost frică să-i pun la 3000 ăsta. Am la 2000 după ei 46, dar am pe 63. Știi cum face? Păi rău face. Ceau, spor. Și am ajuns și la birou, mergem acum sus, m-a sunat, mai angajez încă un șofer și o să-l angajez pe țară pe Caramitru, de la mine din sat și trebuie să-i dau fișa de riscuri profesionale, care e nevoie să-și facă analizele. Acum merg să-i fac, până ajung la birou, să-i fac și fișa respectivă de risc. Să aveți spor la cafeluță și poftă mare la micul dejun. Ceau! Așa, gata, am fost și la birou. Mă duc să-mi iau o cafea. Bă, întrebare, ce noroc să am eu, mă, când mă duc și eu să-mi iau o cafea. Primul om cu care mă vor la lift să fie șefa. Mă rog, nu e problemă că mă duc doar și mi-iau cafea și mă întorc în birou, dar zic așa, ce noroc să ai. Deci, this is pure love. Pure love. Și cu vremea asta frumoasă, Doamne, abia aștept să termine la motorul de reparat.
știu la ce oră pleacă lumea pe aici, dar e 4. Și desigur că m-a sunat să mut mașina. Ferească Dumnezeu. Și mă duc să mut, că doamna n-are loc. Se pare. Ce credeți? Am scăpat și de la birou. Și acum mergem, motocicleta a fost reparată, este gata. Problema era, nu puteam să o rezolv cu siguranță, era pompa de benzină ars. Acum mergem să o ridicăm, am făcut schimbul de ulei, de filtre, mergem să o ridicăm de la service. Ei, pip, ura! Și să-i dăm prima cheie la fată. Fata timp. Și gata, am terminat-o. Mâine mergem la muncă cu fetița. Am terminat-o de făcut. Ura! Ura! Da, ia uite cât de bine arată fata. Vreau să închid vlogul aici. A fost o zi destul de plină. Am terminat și cu motocicleta. Am terminat cu toate. Mâine la 7:30 când o să postez vlogul, o să fie doar despre Anais. La mulți ani frumoasa mea, la mulți ani copilul meu minunat. Sper ca în viața asta să ai parte de iubire adevărată, fără minciuni și fără interese meschine. Sper că măcar tu să iubești fără interes și să ai parte de iubire fără interes. Sper să crești mare, sănătoasă și să știi că oriunde fi în lumea asta, tati te iubește mult. Ești cel mai minunat copil. Sunteți doi copii minunați, te iubesc mult.